Nu-mi la mine acum. Hai. Ali. Nu registrează acum. Hai. Na. Da. Facem nani. Nu? Acum a trezit. Ce să face, nani? Ia. Nu vreau să încep. Mai un pic și facem un an. Mai un pic și facem un an. Pe 21, 23? 20. 20. 3 zile. Cu 3 zile. Și facem un an. Face petrecere. Oh. Se taci din gură. Nimic nu știi tu. Nu cade, mă, lasă. Da. Ali, Said. Bravo. Oh, look. Give. Ginel. Vezi brânza asta, nu... Vezi brânza, mă? Ali. Nu. Hai, stai jos. Așa. Hai că e alu Hara. Ia! Îi dădeam de... Mai Flori, treci la casă. Haideți, domnul, stai aici să stau cu băiat. Dau lângă băiat și treaba mea. Dacă mai mă uit, mai... Oğlum o kimin peyniri? Da? Da, eu de ce cumpărați? Asta mai îngrășat? Ce bagi în asta? Ce vrei? De fapt, pentru ce e? Cât e Magda? Iubiții mei, i-a dat o măsație, ți-a dat? Ce văd ornament, așa, bine, să ce mai